Hei, salutare lume la un nou episod. Da, acum să vedem. Cracksnito. Da, mi-arătă cred că ce am făcut eu. Trebuie să fug, bip. Ok, am înțeles și ce trebuie să facem de data aceasta. Noi înțelegem mereu. Mai avem timp să ne jucăm. Da, 4. Ați văzut, am reușit până la urmă să ne salvăm. Foarte ușor de acolo. Numai că n-am văzut noi. E foarte simplu nivelul ăsta. Nu, m-am înșelat. Haideți să luăm pe aici, n-avem nimic de pierdut. Ce ne trebuie aici? Ok. Atunci, aici este singura, pe aici nu putem trece, sunt sigur că ne părălim dacă trecem. Aici este o variantă, oameni. Fac aici. Trebuie să mă duc? Da. Îmi place foarte mult acest joc, vreau să-l termin și de-aia fac episod după episod, cum s-ar zice. Fucker! Frate, câte chestii de-astea sunt. Trebuie să le... Stai cu minte, că te bat. Stai cu minte, că te bat. Mamă. Să fac praf zombie când eu mor. L-am găsit, e foarte șmecher. Ziceam, mamă, desene animate și cum am instalat este atât pe... Acum trebuie să luăm pe aici, să găsim cheia pentru acea ușă. Fucker! Suntem la capitolul 4. În sfârșit. Bă, unde trebuie să intru? În spate. Olo, am pierdut timp mult și prețios. 3 minute. Nu pot să-mi fac caracterul. Are față de alte jocuri, nu are umbră, numai că are mână. Poți să vezi ce ține mâna. Pacă rămas. Două variante. Mă iau pe jos. O variantă, nu? O să încercăm două uși. Prima ușă va fi aceea, ca să găsim altă cheie. Și a doua ușă va fi aia, care cred că vom câștiga. Asta e ultima variantă. Bine că da. Să dăm la maxim. Noi suntem curajoși, mă. Parcă are o mască pe cap, zău. Face așa. Chiar are.
Că e contaminat, nu locul. Ușa vieții. Da, aici. What? Damage poate da caracatiță membrală. Plecăm de aici și ne ducem la celălalt. Ok. Trebuie să mergem un an până la celălalt, dar e bine. Măcar facem mișcare caracterul. Dacă ai fi în locul ăsta, ce-ai face? N-ai face tot ce ar face el, dar n-am habar ce face el. Încearcă să, nu știu, iasă de aici. Aici este containerul vieții. Da, v-am spus eu. Și aici este cel mai greu aproape din tot jocul. Ar trebui să... Mamă, și coșenii de aia, vedeți cum arată? Mi se pare că sunt puști. Ia pușca! Nu dă capul de muzică, da. Și uite, văd ceva acolo, este cheia. Și câștigarea vieții. Da, gata, oameni, câștigăm. Cheia am luat-o. What? Ce muzică. Este nemțească. Trebuie să mergem în munte. Mă întorc acum. Știți de ce ne întoarcem? Ca să ne ducem la început pe dreapta unde ne trebuie o cheie. Nu fac aici. O, Doamne, pierdem timp prețios. Am oprit puțin și am găsit calea pe acolo. Da, am mers ceva. Și uitați-vă, aici o să fie mare câștigare. Uitați ușa vieții. Dau cu toporul. Sper să trecem. Nu? Mai este? What? Dă-mă. Eu cred că câștigăm aici, dar... Bine. Nu știu de ce cu toporul să moară mai repede. Nu. Ce trebuie să facem, mă? Gata, știu, oameni. Ați văzut, aici era un foc și aici ne-a eliberat focul acela. Și aici trebuie să fie victoria noastră. Da, aici. Văd deja victoria.
What? Zâmbește el. Cum e aici? Ba da, aici este. Când rotim ăsta, gata, oameni. O să câștigăm. Ăsta a intrat prin tunelul ăsta. Și sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!